Hei, salut tuturor de genul 6, m-am gândit m-am gândit episod. Puțin am mai extins pe ce am mai făcut. Acum se vede altă treabă cum se crește. Pot să vă și arăta. Băgăm cât vrem. Și distrugem cât vrem. Atât am făcut. Asta, că am făcut mai încăpțat și m-am dus și m-am cumpărat ce trebuie. Mă revează asta. O ce trebuie să faci și greu, ce trebuie. Cine a făcut asta dinainte? Nu știu. Nu mă întrebați, dar nu știu. Asta e picuț, dar ce crezi pe aici? Știam pe aici că există prin față un loc cum se crește. Deci, asta nu. Ne-am făcut vreo 500 capa. Bine am luat-o și eu, doamne. Deci, da. Deci, uitați să vă itemele mele. Să-mi ziceți dacă îmi vreți în comentarii și voi, măcar un comentariu acolo. Lamă din testafie, nu știu, e bună, nu știu dacă e bună sau nu. Doar am dat banii pe ea. Adică e nicic așa cât de cât. Am oțelul ăsta care e 15 sabi, 15, 10 săgeți, 15 două mâini. Tot așa să-mi om aici, că știu că trebuie să-mi om. Din nou vedeți aici, scutul acceptabil, papucii și care. Deci, cred că aproape sunt full, nu știu. Dar pentru levelul meu mai trebuie să fac și pe-urile și tot, să facem totul pe parcurs. Cu toate că pare greu, dar o să o facem. O să fac. De ce fac asta, frate? Ce crezi că aici? Nu știu. Dar hai să mergem mai departe un pic, fiindcă aici am găsesc să crezi. Level 73, știam că sunt păianjene mari. Pică ceva de aici? Nu pică? Da, spun inteligență. Și da, deci omul cu valoare. Aha. Și mai crește asta aici, serios, adică trebuia să cresc în altă parte, zic și eu. De aproape am ajuns, de păianjene ăștia mari. Da, ce să zic, uite, mergem mai în față. Tot zic și eu. Și hai la crescut, sper să rezist. Așa, da. Încă un pic și mai avem un level. Și facem data 75. Și mai e foarte bine. Hai că deja am făcut level 74, mai scris. Încă un level și gata, terminăm. Așa și ultimii level sticam pe aici. Băi, la momentul ăsta. Zice că asculte, mine îmi fac sex gate pe mus în fată. Filmez! Da, deci am auzit tot mai vocea lui Maria. Deci, da.
sper să nu se mai audă încă o dată. Nu e vrea să faci asta. Cât e. Hai încă două bulini și facem level 75. Păi pe ce-i gol? A, nu-i gol. Încă o bulină și gata. Da, dar cred că murim. Da. M-a pus să chem o grămadă. M-a pus naiba să chem o grămadă aici. Și cum s-ar putea să mor în continuu. Fac. Urăsc pe ea, niște urăsc. Hai, creștem așa și gata. Atât am vrut. Atât. Dar totuși ăștia sunt prea ăștia să iau. O să folosesc ambii și nu. Atât am vrut. Da, nu pot. O să pun armele pe aici. Și hai să mergem prin Valea Orcilor. Sper să nu se oprească filmarea. Dă, Doamne, să nu se oprească filmarea, fiindcă știu că pe aici aveam niște probleme. Și da. Apa, și-o găsit gagică. Scuze. Nu-ți pe aici, nimeni pe aici. Oare câte... Asta e de șmecher? Da, va deveni cu unul de ăsta, o dihanie de asta mare. Ca știrt. Nu. Da. Asta vrea să mă ataci. Să vedeți. Mă gândeam că vrea să mă ataci, serios. Că acum mai... Doar cât a pe hit? Da. Hai totuși să vedem. Opa, ce prostie am scris. Da, tipic, trebuie să ataci din gură. Trebuie să fac... Hai mergem prin deșert, pe acolo sigur trebuie să fie. Ce am făcut asta nu știu, dar... mai care dau mai mult? Care îmi dă? 800? Puțin iarăși. Opa, asta e mai bună, clar. O să dăm din nou. O să dau 2K PV, 2K cu asta cât dau? Hai și noi un test pe aici. Tot la fel. În fine, mergem în deșert să ne vedem cu celălalt. Dar doar să nu se oprească filmarea.
Pam, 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 pam. Și micherea din ăștia. Deci hai spune cât... Asta e full. Mis, nici... Îi dau... Eu rup. Pam, pam, pam. Îl bătem. Ce îi place la asta să înjuri. De asta vezi că mă bate. Am plecat. Ți-a zis-o. Hai să rupem pe asta. Uite, Doamne, ești nebun? Păi ești prost. Hai bă. Bă, ești nebun. Asta fuge. Fuge. Aha. Și are 100. 100 are. Ești nebun, cum îl fac cu dracu. Ai 100. Pușa mea ai 100. Până la urmă ce faci? Stai și te uiți. Uite acolo. Doamne. Deci nu mă las în... O plecat. Te naibii. Deci te... Scandal. Direct scandal, l-am zis. Da. La fel, cred că e. Deci acum lumele. Oare mă ține să merg prin un alt regat? Deci, galben. Dai, Doamne, să nu pice aici. Deci dacă suntem în episodul ăla, hai mergem să ne batem cu ăștia, mergem să ne batem. Tot. Plecăm de aici. Hai, vezi, sunteți smecheri? Nu, nu-i nimeni, ce proprie. Nu așa pur. Bă, deci hai să încercăm acum. Uite acolo. Vedeți că îți dai drumul aici. Ce scandal. Nu, da.
Ce-mi place să mă joc cu ăștia. Direct. Bă. Mă cheamă. Hai bă, hai. Hai, fugi. Nu dau un fete. Stai, pentru că avem un costum pe aici. Hai, mă, hai. Deci vedeți voi ce facem noi pe aici, ne prostim și noi pe băieții. Nu dau hit cine știe ce, dar n-am geo făcut. Și ăștia au pe geo. Uite acolo, scandal direct. Nu, da, mă. O, dar șmecher ăsta. Merge.
Fugi! Băi! Dă șmecher. Cât de cât, adică n-am chiar așa iteme bune, dar cât am uitat când asta nu fie. Să vedeți să mă bate. Omul cu valoare, îl vezi din... Bă, deci, hai să terminăm episodul ăsta la 25 de minute, mergem prin Valea Urcilor să mă distrăm și noi. Să ne mai batem puțin, da. Băi, pe cineva? Sau iarăși singur? Nu, hai mergem la noi regal, vedem ce e pe acolo, poate că sunt ăștia mai slabi. Deci dacă episodul se termine aici, s-a terminat cu totul, like, subscribe, deci mai pe acolo chestiile voastre, nu uitați să dați și da. Bă, este unul pe aici care vreau să-l fac eu. Deci normal când vine un... What the fuck, 0 FPS-uri. S-au blocat cu totul. 3 FPS-uri. Bă, ești nebun. Da. Deci unde sunt ăștia șmecherași? Uite, ăla și level 68. 38. Era vreau să fac că Serge 2 Serge 2 nume. Hai să vedem cât dăm noi în asta. Oare dăm 5k? Da. Păi, vreau să mă bat cu unul mai șmecher pe aici, nu sunt. Păi era unul prieten meu, dar nu. Nu-i. Că jos cenzura. Bă, ăsta, nu, ăsta. Opa, ăsta. Ăsta. Ce? Asta. Da. Au pocnit-o pe aia. Au pocnește din numai. Da, dar e tipic aici, ziceam. Stai. Hai, bă, de unde e ăla? De unde să știu, deci, cred că e să termin aici? E așa, afară. Pe unde se bată ăștia, că nu-mi dau... Uite pe acolo. Mergem la bătaie, și nu ne temem. Bă, ăștia spărși pe unde se bat. Uite. Zici că stai așa, prietenași. Deci, cred că episodul ăsta s-a terminat aici. Îmi dați să subscribe, mă ajută foarte mult, salut, bye, pa!